Hei bună! Astăzi o să facem un slime! Înainte să începem, nu uitați, apăsați pe butonul de subscribe, like și clopoțel. Așa că haideți să nu mai lungim atâta și să începem! Bun, prima dată o să apăsăm aici să facem slime-ul. Am două texturi noi, așa că o să îl aleg pe... Haideți să vedem care. Acesta, bubli sau cum se cheamă. Amestecăm. Bun. Așa. Upa! Reclamă. Ca de obicei. Bun, acum o să alegem o culoare. Culoarea va fi yellow, adică galben. Bun, amestecăm, o să fie un burete galben. Că textura e de burete, dacă nu mă înșel. Vreau să iau acești cactus, așa că o să dau reclamă ca să îi iau. Bun, deci am plătit de reclamă și acum putem să-i luăm. Yay! Și acum punem... Bun. Acum nu mai vreau nimic, ca să pun și gata și acest slime. Iar reclamă. Și acum vreau să mă joc cu slime-ul. Se simte mișto. O să-i dau mai tare să auzi, deci. Da, se vede super mișto. Așa că, na. Cam atât a fost acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Bye, vă pup!